Salutare lume, eu sunt HD și astăzi o să jucăm Left 4 Dead 2. Bogdane, unde pizda mă te fugi? Ia uite-l, frate, băi, ești prost? Salut, salut, salut! Vin și eu de acolo, de pe inventuri, de pe acolo, de aici vin așa. Uite ce pizdă e. Iar sunt eu pizda, mă, futu-ți pizda, mătii. Ești Haide, măta. vine încoace. Aș dori să umflu câte pe măta, haide mă. Aoleu, ați trezit, Ia, băi, dă-te. ești mai prost ca doamna măta, mă, mâncați. Bravo, mă, bravo, du-te cu... Hihihi, eu stau. Du-te cu măta înainte. Eu stau. Aoleu, boomerul. Aha, fraiere! Cum s-a întâmplat că boomerul ăla m-a luat fix pe mine și eram fix în spatele vostru, bravo. Ha, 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 fuck you. I'm coming. Bă, toți. Aoleu, Faceți. A bulbuit ăsta. aoleu. Doamne, m-am căcat. Ce dracu, bă. Uite un fraier aici. Uite-o pe măta. Uite pe măta. E pe jos, ia. Uite la ceva. Bogdane, uite pe măta. Dați-mi, vă rog, un deagle ca să-i fut pe toți în gură. Luați-vă de aici ce aveți. Fă urât-o! Futu-ți pizda, mă. Vorbește-mă frumos, mă. Nesimțit-o. Ce faci? Aia era măta de abubuit aici. Ia să intră aici în cameră. Bă, dar parcă erau mai puțini zombi dinainte pe partea asta aici. Hai să-mi pun și o matkite. Nu, că n-am viață, am viață, nu vreau cu matkite de alea. Păi uite ce hal a murit ăsta. Ce fac? Nu. Stai în asta? Lasă-mă că... Ce ai, mă, Spider-Man, nu dați Spider-Man în el, mă. Vezi că aici trebuie să fie un boomer sau ceva mare. Din câte mi-a Mă interesează că mor pe tot. Mie nu-mi place smoker-ul. Ia uite-l. Dormi și el acolo. Dormă. Băi, ești retardat, mă, Uite unde ăsta urât. Am S-a aruncat. L-ai văzut, mă, cum s-a aruncat, mâncate? Mai prost ca tine. E mai proastă ca măta. Aoleu, boomerul. Ha, fraier, te-am zis că e un boomer. Te-am spus eu că e un boomer, fraiere. Știam că o să fie un boomer ceva pe aici. Ia-mă și pe mine. Așteaptă 2 secunde că te... Eliso! Fă Elisa! Elis, ce fac? Hai, bă, vreau... Iere, O lasă murit caz. ăla, o murit, ia uite cum a căzut ăla. Ce e așa, ce e asta? Ule, am luat... Use defilabilitatea to revive Bă, dit. urecheatul bătrâțel, vină în coasă, ei de-aia. Ia, vină în coasă. Ia asta. Ești mai proastă Din adrenalina. Ești mai Ce fac? proastă ca măta. Nu lua, ia medichitul înapoi că ăla e mai bun decât chestia aia. Aia te ajută doar dacă e cineva mort. Unde e medkit-ul acum, pe jos? Aoleu! Îmi caut medkit-ul, lasă-mă. Stai așa că o bubuit măta pe aici și... Where the lăsat, fuck? ciclu pe jos. Uite medkite de-alea, bă. Da, mă, da, te cred, ai adormit cu calculatorul deschis. Aoleu! Bogdane, vii să mă ajut sau mă bat singur pe ăștia pe aici? Stai așa că Am mă dat duc și eu. singură. Da, scuza, m-am uitat că eu nu trebuie să mă bag în foc ca tine ta. Ia uite. Ce dracu face asta, mă? Eu un tablou l-am dat pe jos, ni. Ia uite, ia bombă. Bă, dacă găsești un deagle, dă-mi, ia uite, l-am găsit. Asta l-am dat. Te-am luat o mofigenă Uite-o pe de-aia. măsa, nu. Bă, bun, e ăla, tu, aruncat singur, frate. Uite un floc aici, un foc. Un floc. Aha. Uite o katana, bă, Bogdane, că știu că ție îți place katana, ia uite-o pe jos. Unde e katana? Ia, Cine-i e katana? în camera asta de aici, bă. Hai că e foc peste Ești tot. prost, da? Unde, bă, așa mă, bravo. Nu mai știu să vin. Aba da, uite, pe geam. Bă, m-a luat smoker-ul, bă. M-a luat M-a luat, bă, Bogdane, vii mai repede astăzi, mâine sau marți? Nu mai știu unde e. Coaie, e înapoi, frate, doamne, dacă n-aș avea boții... Haide, te văd! Dacă n-aș avea boții, aș muri singur. Uite, am găsit o katana! Doamne, era de acum o găsit katana. Tu-s Bogdanul, mătii. Uite pe oamenii, bă! O, mă, urecheatul. Aoleu, era să cad. E, De ce m-ai împins, bă? da, te-am împins. Împingeam ea și uleu, te mănâncă. Ce mănâncă? Dă-te mă jos, dă-te așa. Salut! Uite și boomer și de la urât. Mamă, făcut charger, mă. Aoleu, ăla bulbuit mâncat. Dă-te mă urât, dă-te mă, dă-te mă! Ce-o fă, plecă, fă de-aici, fă! Alex nu ce-a la microfon încă. Nu și-a luat încă microfon, de-aia am spus eu că-i dau mă microfon ăsta, e prost, cu patii mă mâncate.
Cum faci bully hop pe aici? Ia mă pe la spate, Nick. Cu 5 în hala murit. Face să-i văd așa, muriți, mă. Muriți, mă, mie, A, da, m-am uitat că pot să fac parcurs de ăsta pe aici, pot să sar aici așa. Da, mă, pot Deci să eu sări pot să peste fac o hârtie în parcurs. viața ta. Hai mă, o dată aici, mă. Taca. Salut. Hai mă, intră! Hai da. Stai că e așa pe ei, le fac aici așa, frumos. Dacă te închideam acolo, ce făceai cu urechea? A, mai așteptam unul. Ce? Așteptai liftul următor. What the fuck was that? Ce a fost asta? Poți mă. Doar eu am văzut aia? E măta, Da, deci mă. era măta pe aici. Uite, vorbește măta cu el. Aoleu, fum mâncați. Cine-i fum ăsta? Ia că dau de ăsta pe ăsta. Ce dracu? Ce arunca Bogdane? Mamă, deschide-te astăzi, bun, la masă, bun, rămâneți aici. Bogdane, nu mai pleca în față, retardatule. Întoarce-te. Era să mă. Vin câte 5.000 de oameni și el n-are treabă. Salut, iei foc? Salut. Eu Dar îmi urât să place iei. că toți trec fix la tine se duc, știi? Și tu tocmai prin mesaj. Și Smoker, mă? Mama, a venit și măta. Iarăși a luat săcutul pe aici. Uite pe ăștia. Bă, ce face măta? Bravo. Nu mai am viață. Dar Da, eu pot am termina. armură, noapte bună. Ia bă, shotgun dacă vrei. Nu. Pa. Mă urc aici, Ani. Vino încoa, mă, prostul dracu, unde ești? Stai că mă urc aici. Bogdane, vino încoa că te fut în Stai că dă but. Uite, îmi dă butul în braț. Ah, Vreau să mă urc aici sus. bine, dacă Să regele lumii. Vreau să mă urc aici sus. Dar nu poți să urci odată ce-i baricada, bă, dar poți. E așa. Hai să sus, mă. Ești mai sus ca mă. Bă, ești retardat, omoară-l pe ăla de la foc. Ala, foc, a murit. Salut. Ce aici? Pertrecere. Dă-te mă că eu iau un pas. Fără măta. De ce toată lumea vine la mine? Pentru că poate tu ești singurul tâmpit cu un o katana, pardon, că ți-ai aruncat o curată. Ești singurul tâmpit cu o katana în mână care te duce în val, bătești peste ei, nu știu, zic și eu așa, bă. Am băgat rașinii pe boomer, frate, watch out. Bă, boomer explode on you. Bă, dă-te dracu. Și ce dacă? Watch out. Bă, închid ușa. Nu, închide ușa, mă, retardat. N-ai cum să închizi, de fapt, da, scuze. Decât după ce terminăm. De ce? Pizda, mă, O să ai cele mai multe doar la faza aia cu... Deci eu am făcut 116 kg-uri. Ia. Domnul Bogdan a făcut 31 de kg-uri. Doar atât ai făcut, mă, Bogdan, pe bune. Am făcut cum, mă? Știu. Am vrut să iau pământ. Atât. Și am găsit de mai mult. Îmi place că Butu a făcut mai mult decât noi la Special Kill. Bine, de fapt. Da, scuză-mă că tu ești pe ultimul loc. Ai făcut decât 31 de kg, Bogdane, chiar așa? Nu, asta nu. Am la Coco. Și asta mă interesează. Coco. Fă Coco, fă. Hai mă, gata? Ce gata, mai am. Sunt la melee fighter. Păi zi așa, mă, învechea cu să întoarceți-vă înapoi, mă, prostii. Gata, mă? Nu. Încă s-o încarcă și acum sunt la Special Killers. Wow, chiar așa de greu se mișcă la tine, mâncava așa. De ce se mișcă așa? Pentru că e PC-ul de len. Iar Alex tovarăș a ieșit din grup, mă piși pe el. Da, de ce ai ieșit iar? Că a băgat Dodi poză cu el cu grafic. Aia. Doamne, dar ce ala de mâncat. Da, mie îmi place că Bă, el se uite supere. că și o harmă Mie îmi mâncată. place că el se superă pe noi, dar... Superă? Da, se superă. El se supără pe noi, dar faza e următoarea, știi? Că mori în mult sau așa. Bogdane, dar poate mă ajungi și pe mine ăsta. Cum zice, el se supără pe noi, dar el a avut pozele alea de profil la Facebook, știi? Dar el se supără pe noi. Eu ajut zon.
Salut. Stop shooting me. Reloading. Am găsit pastilă și bravo asta. Grabbing pills. Și-am găsit pastilă și te dau pastila. Ce se întâmplă dacă fac ceva? Unde ești? Ia să arăt Ce se cine. întâmplă dacă fac ceva? Am făcut chestia aia. Ulu! Hei, uite un zombie. Uite un zombie. O să nu mai tragi copile. Bă frate, ești enervant că mă faci pe prostul. Să-mi Ia uite. fac picioare dacă te-mi. Mamă, că sunt mâncate aici. Hai că e Îmi place că eu decât am spamat clipul. Stai că aici trebuie să fie vrăjitoarea, bă. Hai să o luăm. Aici e. Nu trage în ea. Nu trag în ea? Ia uite. Trebuie nu trage în vrăjitoare. Încă. Ca să măcar să ne pregătim și noi. Te-am protectat, bă. Nu, dar îmi place să o văd. Get molotov. Unde e? Încă n-am găsit-o, așteaptă că... Uite pe aici, bă. Ce e asta, mă, E casă? Joker. Ce era pe telefon, băgat nu știu. Reloading. Unde? Parcă era vrăjitoare pe aici, unde, dar nu iartă mai. A, fi pe mine a sărit. Ce hal de părinți au ăștia de la... Adică nu zic. Ce mă zi, mă? Nu vreau. Ce părinți de la cine? Nu contează, o să spun când terminăm videoclipul. De... Reloading. E ceva aiurea care nu vreau să spun că văd. Ia, vrei grenade launcher? Time to make some zombie soup. Unde era? E făină? Unde? What the fuck? Mamă, cum s-a văzut, mă dor ochii, mâncați așa. Ah, what the fuck you? Ăla e grenade launcher. Așa. Ouleu! Am aruncat într-unul de-al nostru. Stai așa. Da. Leu. Vreau să arunc și eu într-unul de-al nostru. Dar nu poți să arunci într-unul de-al nostru. Am aruncat din greșeală în el. De ce? Dacă te-ai aruncat din greșeală, vreau și să arunc din greșeală. Am mâncat. Unde e zombala aia? Mie îmi place Cum era bug-ul ăla de sesei tu? apeși de 2 ori click dreapta în loc să încarci, știi? Și ți-l ia de parcă ți încarcă arma, știi? Dar așteaptă să mult să-mi iau ăla că nu mai îmi place grenade launcher. Unde e aia? Ce vrei? Vrăjitoarea. Ori mai avem un pic și ajungem la ea, ori am trecut de ea, ai omorât totul din greșeală, cred, nu știu, sau ăștia. Unde e Rocket Launcher? What the fuck? Unde e Rocket Launcher? L-am lăsat în spate, dacă vrei du-te și al. Și câte de-alea mai are pe el? Are de încolo, mamă, făcut charge de noapte. Reloading. Mamă, cât de urât e, mamă, și câte are. Hey, I'm reloading. Vreau să văd unul de la noi. Să fac ceva în el. De ce trag tâmpiții ăștia aici? Mi se pare că Amelaule. aici trebuie să găsim vrăjitoarea. Dacă dau o grenadă de asta în gură, belește și eu o pulă. Am găsit acá, Fac stick aici. un boomer, Un plumăr. o meta n-am mai văzut de data asta. Ia, trage o grenadă. De, acolo? Dar nu în mine, mă! Started this shit. Hehe. But let's just stop the friendly fire right now. Deci că o să Hai. fie un smoker pe aici. Vreau eu să le. Da, Da, vreau și un să- Joker. I-ați dat foc la Joker și mie, mersi mult. Plăcere. Hehe. Hehe. Oh my god. Unde e, bă? Aia, vreau și eu să o omor. Cine e vrăjitoarea? Mata, da. Păi tu du-te în bucătărie sau în cameră la măta unde e măta în momentul de față, uite-te la ea și o să vezi și vrăjitoarea. Amela. Ia fi atent cum se face treaba aici. Nu coborâi jos, nu coborâi jos că vine chargerul. Te-am spus Trag să nu coborâi culetit. jos că vine chargerul. Reloading. Ce urât e chargerul de la bă. Dar mie îmi place că chargerul are un pumn uriaș și o mână de scheleton. Global. Reloading. Dă-te-mă așa. Eu ce urte aici? Băi, ești mai prost ca măta. We got some lasers. Unde mi-am și eu grenade, alte grenade? Vreau grenade, nu mai am. Și vreau și de asta. De asta am. Trebuie să fac viața full și după aia vin și eu, Da, stai ai așa. viața bună. Dă-i lui Elios ăla. Și să iau mai mult, uite Dă-i aici. lui Cum Elis, frate, că ăla are nevoie. îi dau?
Apăs F. E. Apeși click dreapta în fața lui. Când dai chestia aia în mână, morții tăi de prost. Am dat click stâng. Aia în mână. Ok. Am dat click stânga cu ăla în mână, bă. Let me Iartă. get this straight. We get you Stai your că shit, s-ar putea and să you'll fie help us un get to the mall, right? Okay. You screw us, and I will Titan fill you sau with cum your îi own spune blood. la chestia aia. Un tank, da, scuze-mă. S-ar putea să... Ce vrăjitoarea? Nu e aici. Când apare? Nu știu, dar... Da. Bogdane, îmi faci și mie o favoare. Ia. Iei tu cola, da? Vreau și o cola. Păi iei tu cola, da? Și când o beau? Bă, uite unde stă urâtul! Vino repede Fă! afară. Vino repede înăuntru. Vino repede la mine, Bogdane. Unde ești? Vino încoa în magazin, bravo, hai, vino. Du-te și ia cola de acolo. Du-te și ia cola de acolo. Ameleaulă, coco. Da, deci orice ar fi, rămâi cu cola în mână, hai. Îmi ții minte aia cu click dreapta. Click dreapta, apeși click dreapta când e cineva în fața. E, aoleu, cât e aici, Ai mâncați. auzit, când e cineva în fața ta, apeși click dreapta, nu click normal, click dreapta, că tragi cu cola în ei. Dracu, cola nu bă, gea mea. Hai și du-te Gata. repede la ușa aia, hai. Hai că te țin eu. Știți, dalează... Unde mă duc acum? De unde am venit noi. Hai, du-te. Hai că Ah, țin eu spate. Puși, băi. Unde e urcarea? Scările Ah. sunt pe aici, nu știu, le vezi și tu sau ești chiar așa acolo. Hai că țin eu. Ameleaulă, coco. Poate e copyright-ul. Salut! Ce papă? Hai mă, dă-i. Apasă click pe... Apasă E sau click, ce spune ăla acolo. Ai pus cu ăla, bravo. Haide. M-a luat destructor! Ce mă te-a luat? A luat unul. Bă, prost. Ah, nu. Pagina de tefut. Mă simt în CSGO, apăs Q ca să schimb armele în continuu. Și eu. Ei, așa se face. Dar tu ce arme ai? Aici trebuie să fie acea vrăjită. Oh, stai, nu, stai, plus, Vrei să mă. vezi și tu? A? Da. Așteaptă. Oleo, tancul, frate, tancul, mâncați gura ta. Mamă, fus tancul. Oh, salcop. Tragem tank, dă-te mă, tată. Ameleaul. Te duce lângă tank, retardatule, trage de la deportare în el. Bravo, l-am luat eu. Aoleu, cum ai uitat în tine decât în tank, mă, crezi? Mersi, se vede, tu ai viața cea mai mică. Du-te și cere, du-te stai pe loc să vină, stai, bă, du-te stai pe loc ca să vină ăla să-ți dea viață. Haide, Hai mergi. vină încoa. N-am mai dat de vrăjitoare, mă. Ai auzit? Aha. Unde e vrăjitoare? N-am mai dat de vrăjitoare pentru Se că închide veni ușa. tank. Let's hope there's still somebody Cum se închide ușa? Să închid? Am închis ușa. A intrat la loc. De ce? I should probably save this for me. Euleu! Euleu! Așteaptă să-ți dau. Bravo, hai noapte, mă. Mai vreau și o viață. Nu! Mai vreau viață. Așteaptă, mă, fraiere. Mai vreau și o viață. Cât costă viața? Viața coște mult. Uite, tank. Am dat 1800 în el. Damage, 1180. 1188, bă, prostule. Da, tot 1800. Unde mi-e folia de sticlă pe care am spart-o? N-am mă, am prins, da. Cred că o pun iar. Da, pune iar. De ce nu? Așa, bă, gata. O rup așa mai rău. Am gata? Nu? Doamne, futuți calculatorul mătii. Bogdane, știi că aici de partea aia nasoală. Ia-ți și tu un AK, te rog eu frumos. Lasă rachet launcherul ăla. Vreau rocket launcher. Te rog eu, lasă rachet launcherul. Cât costă? Cât măta. Ul. Spun. De ce mi s-a băgat? Ei, ia uite, ce e aici? Ia-ți și tu Salut. un rocket launcher și ia-ți... De ce nu mai am rocket launcher? E la tine în mână, ești retardat. A, nu, E ți-ai rar. luat AK-ul.
Ia mă AK-ul ăsta, mă. Bravo. Și armă, și viață, și haide. Hai să-i batem pe coloco. Haide, fă. Uite unde la urât acolo. Salut. Wow. Oricum, media de vizualizare la mine pe clips este de 5 minute. Ok. Bă, facem o misiune întreagă sau? Nu. Adică nu știu dacă... Oi, bă, futuți Hunter în moti, frate. Bă. Am tras mai mult. Bogdan, Salut. vino să mă ajut. Salut, el n-are nicio treabă, el e și om. Haide mă, la mulți ani, mersi. La mulți ani. Ține-mă până... Ține-mă Stai de că te țin, mână. stai că te țin. Ține-mă de mână până mă reîncarc. Poți să nu mai tragi. Uite asta. Am tras 2 minte în pământ. O, a căzut. Uite. Da, mă, da, bine, hai. Poți sparge geamurile astea? Da. Și pe ăsta, da. Pe ăsta. Poți sparge asta? Da. Ce aici? Dacă mă arunc jos are ceva? Ai uitat că mori? Ah. Adevărat. Mi-ai făcut asta odată. Ții minte. Și după aia a venit tancul. Uite unde ăsta, bum, de ăsta. De la. Cu mâna mare și schelet. Charger-ul, bă. Ciurciur de la. Ciur. Charger. Aoleu, ce-ai făcut, fă, nene, fă? Aoleu. Bă, dacă un charger te bate, îți dai seama un tank ce-ți face? Te bate și eu. Ce-mi bate ăsta? Nu e ca și un charger. Uite, mamă, m-am încăcat pe mine din cauza la băut. Am la, te dau și adrenalină. N-am nevoie. Cum deschid? Unde te L-am găsit pe fractul, bă. A explodat acum, uite, m-a mai rămas decât curul de mine. Aoleo, am lovit din greșeală. Dom'le, ce față ai? Bă, Bogdane, vii să mă... Salut. Ce faci? Va bine? Am lovit din greșeală. Ai văzut? Uite, vezi și tu acum cum arată căcata Ai asta. murit? Uite, vezi? Ce e asta? Asta e vrăjitoare. Bă, ești de bun. Bă, chargerul. Ce față de spate are? Eu, nu? Păi, Asta e în spatele ei, bă. ei. Ah. Ce față de spate are, bă, la prost. Ce, unde trebuie să deschid? Vreau să deschid acum. Uite asta! Uite, bă! Uite ce mișto e. Are bizbudiuri. Bă, uite pe ăsta cu pulezuri în cap. Ăla cu pulezuri în cap, vezi că e smokerul. Ameleurile coco. Și acela Mergem cu peste. pulezuri în cap s-ar putea să te ia cu limba lui de 20 de kg. Am deschis toate ușile, am venit undeva la un subsol ceva și acum deschid tot iar. Și vreau să vină niște zombi după mine. Haide, vei? Și tu? Bogdane, Azi? dar poate mă aștept și pe mine, te rog, trei țară. Nu? Wow, s-a urcat undă la urât pe Ăla e mine. Jokerul. Joker! Joker! Ai câștigat. Ceva aici. Ce e aici? Oh! Și măta. Oh, pardon, am aruncat de gălă. Iuliu. Salut, fă. Iuliu, againu. E clar. Aoleu, Vezi dar că ce ai ăla-i făcut? smokerul care a trecut înspre tine, bravo. Și pe masaj pe Poate rămâi și tu cu noi. Nu. Aoleu, fă-ne-ne, fă! Mă omoară-și. Hai noroc. Poate veni și voi să mă ajutați. Mai în glanțe la arme, ești retardat, Bogdane. Nici nu mai am. Gata. Dracu, Mai am la nu pistol. mai am. Doamne, dacă-ți vin. Bogdane, Aoleu, hai să ce urcăm urât. sus, Bogdane, hai sus, Bogdane. Nu vrei să urcăm Sus, și la jos? etajul 3. Sau 2. Da, nu, ba da, mai sus. Mai sus, la 2 etaje Hunter-ul mătii.
Ameleauele, coco. Nu știu câte glanțe mai am, nu mă interesează. Lanțele la pistol nu se termină niciodată. Da, pișpe. Dezactivezi de alarmă. Dar Repede. vezi că vine unul după tine, în pula mea, te urmărește de 2 minute. Dezactivezi de alarmă. Repede. Da, dar Vreau locul de unde vin, locul de unde trebuie să dezactivăm e plin de zombie, când vezi cât ies. A, da, eu vreau să o activez iar. Nu dau să A, ieși în mătă, odată, dracu, dracu. Am luat armă. Am luat deagle-ul, mâncați. Dă-mă în pace. Unde mai sunt alții? Gata, mă, gata. Încerca să o deschid. Reloading. Ameleauele, coco. Mă bag rașinii. Haide. Aoleu, ce-ai făcut, fă? Uite pe mata iarăși a apăsat pe aici, mâncați. Aoleu. Down here. Mamă, cât sunt acolo. Ce fac, Marta, la voi? Mersi pentru proteine. Facă eu. Tu l-ai văzut pe ăla? Uuu! Asta era Joker-ul. Asta e Joker. Îți dau și un head, frate. Sărăcia, sărăcia. Urcă, Bogdane. Work sus? Ia? Îmi place că unii sunt și normali la cap, în sensul că... Hai Bogdane, hai Bogdane. Lina, Lina, Lina. Conadena, Lina. Și acum hai să închid repede pa. Reloading. Hai să mă fac full și după aia o închid, nu o închid, da? Gata. Nu. Bun. Cam acesta a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi revedem data viitoare. Pa, pa! Salut!